Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un episod pe canal. Astăzi s-a lansat într-un final Porsche 911 Turbo S cu mai multe modificări. S-a întâmplat ce-mi doream oarecum și în episodul anterior. Avem tuning la el, într-un final. Nu este atât de meh pe cât credeam. Deci pe partea de... nu știu. Hai să începem cu asta că e cea mai puțin interesant. Deci avem stock, Brabus și Maximum Design, care nu arată rău. Dar momentan am făcut full Brabus și... vedeți voi, aici o să fiu pretențios și o să mă plâng un pic. Vedeți 911 Turbo S-ul acolo și că nu se vede decât dintr-un unghi anume. E ciudat, arată ieftin făcut, zici că l-au trântit pe deasupra și... în fine. Hai că vedeți și voi. Și pe avem Max 1 care e cu totul altceva. Care nu arată rău, dar tot îmi place mai mult ăsta. Ăsta la fel maschează textul. Momentan să-l fac așa să vedeți cum arată. Pe partea de spate totuși, așa arată stocul. Evacuare destul de ok. Un mini diffuser. Brabus V1 să zic așa. Și Brabus V2 cu splitter. Și asta mi se pare că arată cel mai bine. Aici pe spate, așa, chestia asta mică se ridică. Și nu reacționează la frână, doar se ridică și se coboară să zic așa. Interesant, dar un speed de 10. Deci, pe... așa am... 999 și așa am... Nu pot să cred. Faza e că arată bine. Ăsta iar arată binișor și ăsta arată odios. Dar are 10 cu ăsta pe spate? Nu pot să nu înțeleg. Deci are mai puține kilograme. Se schimbă clasa din S2, care era super puternic acel S2. Lateral G, deci pierde în tracțiune. Denotați chestia asta, da? Deci era 0,1. Nu contează atât de rău acele 0,1, dar nu poate să genereze atât de mult downforce pe spate și cam are nevoie. În momentul de față, da, uite, de la 3 cât aveam, 385 parcă, nu, 435 prin deacul ăla. Aia acum față este mini, spate nu este reglabil, dar avem 440, merge mai mult? Nu pare să meargă mai mult. Deci asta pare să fie limita. 440.7 ăsta default era cel mai... stai, deci cum? 440.3, ok. Deci nu pare ce să schimbe aici decât am dat aero pe minim. Hai să facem un test rapid. Ca să farmați mașinuța, o găsiți aici la playlist, farmați această cursă și atât. Este versiunea de 50 de ani Porsche 911 Turbo. Este o mașină veritabilă. Cu suspensia stock, roțile de spate virează, cu suspensia de race nu virează. Este all-wheel drive, am făcut engine swap a 1400 de km motorul ăla, hibrid, 4,8 V8 hibrid, care sună puțin greșit pe mașina asta, dar na. Wow! Da, se simte lipsa aerului pe spate, nu o să mint. Dar vezi și ăla e cam static acolo, nu prea reacționează. Nu știu dacă coboară la viteză. La 320 coboară. 350 nu coboară. 380 nu coboară. Nu coboară. Vezi, dacă a coborât puțin mai mult, cred că ar putea să depășească barera de 440. Nu știu ce să zic. Se chine un pic să prindă 440, dar prinde destul de mai aici a fost pe oricare de notat și chestia asta. Și 440. Interior. Știți de frână. Nu-i rău, dar simțiți că mașina se luptă să prindă tracțiune cu simplu. E ceva rău de tot. Accelerația e foarte bună, virează foarte agresiv cu piciorul în accelerație la maxim și se ține destul de bine. Bine, am cu aripa asta mai mică pe spate, se simte un pic la viraj, să zic așa. Chiar o să încerc să schimb. Faza e că nu prea ajungi la 385 într-o cursă sau așa decât pe secțiunea asta de autostradă, restul nu are valoare atât de mare acel 440, adică nu e să faci liniuțe cu ea, să fim serioși. Așa că dacă am fi să mergem aici să ne mai uităm un pic la tuning, e mișto că asta se mișcă, e cât de cât interactiv, arată
Nu, asta nu fac. Upgrades, custom. Deci aici pe spate. Deci așa arată versiunea Brabus. Dacă o facem maxul, nu ăsta. De curiozitate, hai să facem full max. A, nu, aici n-am opțiune. Uite, bara de spate nu am. Asta mi se pare puțin ciudat, nu o să vă mint. O să punem și ăsta. Și mai avem bara de față. Bun. Și avem 2.2 și devine un S2996. Și automat vom pierde puțin top speed. 421. Stai. S-au resetat astea, corect. Ia să vedem. Deci cu Maxton, cu spatele Brabus. Nu pot spune altceva. 436. Deci tot nu ajungem 440, dar din nou nu neapărat pentru asta o iei. Și asta e mișto. E doar un mini lip pe cel stock, de-aia n-are atât de mare impact. Dar versus aripa stock, au lipit un ăsta pe deasupra lui să-l facă mai mare lor. Asta au făcut. Faza că ar fi reglabil și aș putea să fac mai mult downforce pe spate să am multă tracțiune. Bara asta e fața acum, cu văd, nu-mi place. 3, 2, 1 și 3-a wheelspin. Venea 4-a prinde. Bă, nu merge rău deloc. L-am lăsat pe ăla. Top speed-ul este decent. Întrebarea mea e de downforce, oarecum, e așa mai fac stânga-dreapta. Surprinzător tot aripa aia de spate de la Brabus pare să fie ce mai ok, cu aerul pe minim. Deci aici ce am testat până acum e cu aerul pe minim. Dacă ar fi să dăm ăsta pe maxim de curiozitate doar, să dăm și bara de față și bara de spate, să fie lipită de pământ, să tragă aerul. 360 cu 173, ok. Mamă, cum pierde viteză. Acum dacă fac așa, e mult mai magnetic. Treapta așa abia trage, vedeți? E ceva rău de tot, dar ești de frână. Poate frâna destul de agresiv pe aerul ăsta. Acum nu știu să zic că chestia asta de spate mi se pare că e mult prea agresivă și că chiar afectează performanța mașinii și nu neapărat într-un mod bun. Faptul că urcă puțin și sus și jos nu mă încântă atât de tare, dar bara aia de față acum mi-am dat seama că chiar nu-mi place. Hai să punem înapoi cum era, că așa îmi plăcea. Deci era bara aceasta cu chestia asta statică, care arată mult mai bine, zic eu, și nu se înalță atât de mult peste nivelul caroseriei. Nu știu, mi se pare că e mult prea sus. Asta care este mai minimalist. Pe spate n-am ce să fac. Asta e bine, totul e ok. Și acum hai să vedem. Vedeți, pe aerodinamic este identic între Maxton și astea, așa pe default settings, cum ți le pune jocul când le instalezi prima oară. Și dacă te duci pe gearing avem 4, 2, 1. Și dacă te duci pe aero arată așa. Și arată de 137 cu 100 de 360. Și asta ar putea de 173, bănuiesc că e tot 360. Da, deci este identic, 398. Numai că chestia aia din spate se mișcă și arată vizual diferit. Deci e o chestie de vizual mai mult decât de performanță. Și mi se pare că se ține puțin mai bine chiar. E interesant că dacă lași cu aia de spate stock e 999. Asta nu mă așteptam. Putea să te mult frânează aia cu într-a 7 este... Wow! Man.
Wow, deci în treapta a patra mașina asta poate să rupă tracțiunea atât de ușor. Cu aerostat pe maxim. Gândiți-vă cum ar fi cu aerostat pe minim. Uite, totuși iau viraje cu 140-160, adică din punctul ăsta de vedere nu mă pot plânge deloc. Ia. Deci asta e treapta a treia cu aero pe maxim și m-am luptat să țin tracțiunea la sol. Trebuie să înveți un pic cu accelerația cu mașina, pentru că este mult prea brutală în treapta 1, 2, 3, 4. Chiar și în a patra e foarte brutală. Dar odată ce te înveți un pic cu ea, e o mașină foarte bună și foarte distractiv de condus. Vedeți ce zic? Deci stai total stânga cu blană și 0 wheel spin, 0 drift, bine, cu aero pe maxim într-adevăr. Da, faza e că și dacă o pun pe aero minim, se comportă similar de bine, la modul în care nu m-aș plânge. Deci acum am 1.32, 1.61 la lateral G și cu astea pe minim. 1.28 cu 1.46. E o diferență clar de tracțiune când o să fac acest stânga-dreapta. Dar nu e atât de mare. Vedeți? Într-o manieră, mașina asta nu mi se pare de S2, mi se pare de 999. Dar, na, asta e o chestie de gust oarecum și de cum, în ce clasă vrei să participi. Ce clasă de curse vrei să participi cu această mașină, în S2 sau 999. În ambele case s-a descurcat, dar în zona de 999 totuși sunt mult mai multe mașini decât chestia asta. Dar, în schimb, dacă avea restricții de Porsche, ar fi interesant, aș zice eu. Știu că poți? Știu că poți? Slicuri pe pământ este ceva... Gata. Era și stânga total, pe urcare. Dreapta total. E foarte ok. Acum, rămâne să testați și voi să spuneți în comentarii ce părere aveți din mașina asta. Se termină și Porsche-tonul. Chiar sunt curios să văd ce bagă mai departe. Nu m-am interesat, nu m-am uitat, n-am căutat leak-uri să văd ce ar mai băga. Sper să păstrez trendul cu mașinile astea noi, să nu mai vină cu chestii vechi. Deci, ăsta da, ăsta se termină, urmează coming soon și nu știm ce este. Ce vreau să mai văd? Vreau să mai văd ăsta. Dacă s-a schimbat ceva la el. S-a schimbat. Unde ales între stânga și dreapta. Pentru Nissanul ăla din stânga. Și aici n-am mai băgat nimic nou. Din ce văd. Da, n-am băgat nimic nou. Ok. Cam atât pentru episodul de azi, nu vreau să lungesc prea mult. Ce să zic? Recomand mașinuța asta la circuit sprint. La drag n-aș recomanda-o. Poți să faci și de drift dacă vrei, dar te simte un pic ciudat, nu e rea, dar puterea excesivă care o are, poți să faci destul de excesiv, adică și fără pe slick-uri și pe slick de race poți face asta super ușor, sunt în treapta întâia, doar trebuie să ți pe de mână. Și na, când ai atâta putere. Dar cum ziceam, mi-a spune că pentru asta a fost făcută mașinuța asta. Și din acest motiv vă recomand mult la circuit și la sprint. Dacă vă cereți la circuit, luați-vă aero de downforce de maxim, că va merita. Dacă o veți lua pe, cum îi zice, sprint, lăsați setările la jumate, zice eu, sau dacă trebuie să accesia mai bine, lăsați ăsta la minim. Hai bosul, ca să ne tu să ai. Ia-mă clasonul, urât. Nu?
Sărac. Mă simt rău. Nu e cursă cinstită. Dar, da. Per total, bine că bagă și mașini noi, într-un final. Acum că nu mai joacă nimeni jocul. Mă rog, mai joacă lumea care e împătimită de genul ăsta de joc și într-adevăr e singurul joc de genul. E singurul joc care când virează spatele se simte corect. Nu știu cum a reușit să scoată chestia asta. Mai știu mașini care le vizează roțile astea de spate și nu se simte la fel de bine ca în jocul ăsta. O chestie mică, dar contează. Hai bă, interculă turbo. Are cauciucuri de drag, el mă, asta vrea să facă. Dovada că e bună și pe drag, dar nu a fost cel mai bun adversar, recunosc. Bun, asta a fost video de azi, sper că v-a plăcut și până data următoare, la revedere, pa, pa!